Ok, car rental. Aici iarăși este un topic sensitiv. N-aș putea să spun că ce am făcut eu este foarte bine, pentru că eu mi-am făcut rezervarea de mașină cu o zi înainte sau dacă nu chiar în dimineața în care am plecat cu sport, ceea ce cumva nu e cel mai înțelept lucru. Și toată planificarea mea cu a încerca să plec de vineri, să zbor dinspre Cluj, înapoi înspre Tor, deci eu practic m-am întors înapoi, ca după aia să iau drumul ăsta care era un avion super aglomerat și îngrămădit, nu merită, este o combinație greșită. Este mult mai înțelept să pleci de la Cluj-Napoca direct înspre zona respectivă. Fie că mai bine mergi în Germania și schimbi la Lufthansa și te întorci, dar nu mai faci pasul ăsta înapoi. Asta n-am să mai fac niciodată. Toate astea au contribuit la oboseală pentru că eu am plecat de acasă de la ora 12 ca să termin călătoria în Oslo după miezul nopții, ora lor. Deci practic 1 noaptea, oră la noi. E foarte obositor din punctul ăsta de vedere, cel puțin acum. În trecut nu-mi pasă, dar acum o resimt bine la momentul actual. Vârsta de acum și toate astea încep să se resimtă. Nu mai îmi permit să pierd nopțile, după aia să conduc mașina câteva sute de kilometri și să fie foarte ușor. Dar revenind la subiectul car rental. Inițial am vrut să-mi închiriez cum era normal la aeroportul Tor. Toate ofertele care le-am găsit erau niște prețuri mari, exagerate, nu mi-a plăcut. Am renunțat. Îmi dădea din start un preț de 100 și ceva de euro pe zi. Dau să mă întorc și să mai fac un search, să vedem dacă îmi găsesc în oraș. În oraș nu am găsit niciun link de car rental în Oslo. Ceea ce, poate n-am căutat suficient. Cel mai bun și cheap prices și ce așa au ieșit în fața tot ăla de la aeroportul principal. Gardermoen. Și atunci am zis, ok, that's it, hai să vedem ce iau. Aveam un Toyota Aygo, e prea mic, nu-mi intră bagajul în spate. Ok, hai să iau un Yaris, că oricum n-am condus Yaris, dar vreau să văd cum e. Și am găsit Yarisul la un preț bun, am zis, 740 pentru 10 zile? Wow, pare bine, mă gândeam eu. Adică 74 de euro, dolari, cum era pe zi, cum prezentau ei acolo în ofertă aia, da. Ulterior veți vedea că a fost o țeapă mare, prețul a crescut mult mai mult de atât. Bineînțeles, luată fără asigurare, luată la preț mic, așa a fost decizia inițială. Și m-am gândit, e preț excelent, mă. Am stat în Portugalia, eram la Lagos, am luat acolo mașina și tot era vreo 70 de euro pe zi, nu era automată. Portugalia iarna, păi ce se compară cu Norvegia vara când și cu prețurile care sunt cu aeroportul și nu e ce se compară între țările astea două. Oricum, realitatea a fost că în momentul în care am aflat prețul real, în care s-a adăugat și o asigurare din aia de bun simț, să spunem, cea mai mică, pentru că inițial îmi dăduse și asigurarea cea mai mare, full. Deci aveam de plătit inițial, cu greșelile pe care le mai făcuseră, o sumă ridicolă. Pentru 10 zile aveam de plătit 1740 de euro. Am zis, my God. Plus toate cheltuielile care se acumulează, benzina, care e 2,3 în euro, sau autopas, toate pasurile care se acumulează pe unde voi trece în perioada în care călătoresc acum. Se acumulează în sistem și asta se plătesc la final. My God. Și am zis, nu se poate, ceva nu e în regulă. Și am insistat, am cerut, i-am zis la să-mi dea cea mai clară și bună ofertă. Și în final, într-adevăr, a ajuns la 125 sau 121 de euro pe zi, partea asta, cu o asigurare mai restrânsă, au redus greșeala pe care mi-a făcut-o inițial, că îmi punctaseră o zi în plus. Dar am fost insistent, pentru ei era ceva normal acolo, cineva să
nu să se rățuiască, dar să spună așa, bă, nu e în regulă, adică într-un mod foarte ferm. Ca la română, cum ar veni, dar pentru ei așa mai... Dar a venit un tip și a corectat lucrurile, mi-a explicat, uite ce s-a întâmplat prima oară, s-a aranjat, acum asta e oferta și m-am gândit într-un final, băi, într-un final asta e un preț, na, vrei mașină, trebuie să dai 100, ești în Norvegia, 100 și ceva de euro, 120, adică cu asigurare, dar asta nu e o mașină extraordinară, asta e o mașină poate foarte bună pentru maxim 2 persoane, dacă nu au bagaje mari, fiindcă poți să pună, dacă nu-ți intră tot bagajul în portbagaj, mai poți să pui pe banchetă din spate, ceea ce e bine. E o mașină mai economică și contează, ținând cont de cât e prețul de benzină aici, contează să mai fac economie și la partea asta, cele 10 zile cât o voi conduce. Și, dar nu se poate fără ea, adică în mod clar tu poți să faci, și am văzut foarte mulți, cât am stat acolo în locul de cazare acum peste noapte, am văzut foarte mulți cu rucsace, cu sac de dormit, cu echipament din ăla fix care să vii să dormi pe unde se poate și care circulă numai ca autobuzele și nu se stresează. Dar depinzi efectiv de unde poți să oprești cu autobuzele, trebuie să ai un traseu precis. Vorbesc de oameni care veneau din Germania și până aici au venit cu autobuzul. Deci, cap-coadă, adică făcută, există posibilitatea asta. Nu era o alternativă pentru mine, evident, din România și la timpul mai restrâns pe care l-am. Dar este ținând cont de cheltuielile mari care apar cu toate aceste deplasări, adică dacă doar acel drum de 90 de kilometri sau 100 și un pic parcă a costat 30 de euro, cu autobuzul se subînțelege toate celelalte cheltuieli, deci nu e nimic ieșit din comun, că prețul mașinii e atâta, nu e nimic ieșit din comun, că cazarea unde mă duc, camera privată e 100 de euro pe noapte, e realitatea de pe teren. Și e ok, nu am să fac Norvegia toată viața mea, nu știu dacă am să mai fac vreodată, dar am zis trebuie să profit pentru că era ceva ce îmi doream să fac. Și am zis, acum am condițiile, se poate călători, nu sunt condiții de COVID care să mă oprească, anotimpul e bun, oricum eu verile către nord mă duc, că nu am unde să mă duc și să mă simt bine cu adevărat. Oriunde am încercat să merg în timpul verii spre sud, nu merge. N-a funcționat niciodată. Și așa că în final asta îmi rămâne, că merg acum, că poate la anul mi-am propus să zicem să merg cu mașina personală, așa, să iau înspre nord, înspre Lituania, Letonia, înspre țările Baltice. E iar este o variantă destul de faină de a călători, mie îmi place, te mai schimb un pic ca să mă am un pic de soare. Și e o chestie pe care își face, adică tot un pic mai spre nord, unde e un pic mai răcoare, acum este extraordinar de plăcut să fie afară aici, dacă nu plouă, deci este super ca timp. Și pe bune, deci în Norvegia îți clătești ochii și te relaxezi, nu ai nevoie să te duci nicăieri, poți să și acolo, mai în Oslo, când stai și te uiți așa în jur și vezi cum e pe aici, braspa peste tot. Am trecut mai devreme pe lângă un fiord, am mers vreo 10-20 de kilometri doar așa de-a lungul unui fiord cu priveliște de cazi, de frumusețe ce. Deci nici măcar n-ai nevoie să ajungi prin locurile cele mai super turistice, să zicem. Doar faptul că te pui la drum și privești așa te relaxează. Dar evident ajută să și respiri, să te plimbi. Și asta voi face eu, fiindcă mâine vreau să merg pe Galdhøpiggen, cel mai înalt vârf. Bun, îmi închei video aici, am vorbit mult. Sunt și obosit, asta e realitatea, că am dormit în locul ăla unde am luat o cazare de ultim moment, într-un sharing room cu 4 în cameră și studenți, deci 3 studenți și cu mine. M-a obosit, adică am doar 6 ore
dormit, cu stresul de pe ziua de ieri, ce s-a mai întâmplat și azi, e suficient. Dar așa, țara și cei aici, lucrurile sunt aranjate să fie bine, deci nu este o problemă. E foarte frumos de venit. Și mă bucur că măcar o fac acum. E un loc pe care îl sugerez, o combinație foarte bună să mergi în cuplu, să ai o mașină și să te duci pe unde vrei. Cealaltă variantă, mai costisitoare, mai cool, uite, se întâmplă și acum, e plin de rulote. Deci poți să mergi și pe varianta cu rulote, am văzut o grămadă, cu bicicletele puse la spate, familii cu copii. Țara asta e potrivită pentru tripuri de acest gen. Uite și acum văd o mașină cu 4 biciclete deasupra puse pe capotă. Cam asta e, m-am întins foarte mult în video ăsta, 10 minute, dar cumva am decartat din stres, din energia mai negativă, tensionată, acumulată și să vedem ce va fi în zilele care vin. Ciao!